Bună, bine ați venit la Salesforce Podcast. Salesforce Podcast are ca inițiativă să creeze o comunitate a oamenilor de sales, astfel încât noi să învățăm unii de la ceilalți. Alături de noi, astăzi îl avem ca invitat pe Ionuț Gavrilescu. Ionuț, dacă vrei să zici mai multe lucruri despre tine. Bună, mulțumesc pentru invitație. Lucrez în vânzări de 20 și ceva de ani. În momentul de față, împreună cu prietenul și asociatul meu, suntem cofondatorii unui startup, FieldOS, care se ocupă cu gestionarea activității de teren, a oamenilor de teren, a tehnicienilor, în principiu, și a angajaților de curățenie, oamenilor care lucrează desclăs. Ok, super. Și cum ai început cariera în vânzări? Ce te-a atras la acest domeniu? Păi, eu am studiat cibernetica și când am terminat cibernetica am mers să mă angajez pe tehnic în programare. A fost o chestie interesantă. Ownerul firmei unde am mers să mă angajez ne-a dat un chestionar, ca să spun așa, psihologic, cu foarte multe întrebări ca să vadă care ar fi profilul nostru, să vadă în firmă unde ne-am potrivit. Foarte interesant, luase de la americani acest chestionar, destul de mult am completat, vreo 3 ore, erau vreo 600 de întrebări Uh-huh. și a ieșit cumva ca și profil psihologic că eu aș fi, a discutat cu mine după aceea, mi-a spus, măi, tu ca profil ai fi potrivit pe vânzări. Cred că e o chestie cumva acest chestionar și această consiliere, cred că ar trebui să se facă și în școli și în facultăți. A fost cam prima și singura consiliere de carieră pe care am avut-o, dar a fost cumva foarte... A fost un noroc că am mers acolo. Era un partener Oracle. Și mai m-am gândit, ar fi interesant. El nu căuta oameni pe vânzări. Nu cred că a fost un refuz, sau poate dacă a fost un refuz din partea lui, uh, uh, așa s-a întâmplat. Ei primeau business-urile de la Oracle, deci ei cumva nu aveau nevoie de vânzări și de vânzători, dar mie mi s-a părut interesant și asta a fost lucru care m-a dus către vânzări. Și Ok. de atunci, na, mi-am căutat singur joburile, e-jobs, am avut un job și după aia tehnicul mi-a plăcut. Și am mers pe zona tehnică, în vânzări tehnice. Ok, și ce ai învățat la început pe partea asta de vânzări? Păi, în primul an, cel mai important lucru pe care l-am învățat a fost partea de cold calling. Am făcut foarte mult cold calling. La primul job mi s-a pus în față o, o agendă foarte mare și mi-a zis, uite, ăsta e anuarul firmelor din România, jobul tău este să stabilești 2 întâlniri pe zi. Și nu făcusem cold calling, nu știam ce e asta. Patronul firmei unde eram eu era un pic cam de vârsta mea, era o firmă făcută de tatălui, dar a zis hai să pornim la treabă. Am început, nu știu, vreo 2-3 telefoane să le facem împreună, n-am ieșit grozav, dar după aceea am început să sun și am sunat și mi-a plăcut, am făcut întâlnirile, am început să învăț și partea asta de tehnic, făcusem, mi-a plăcut și fizica și matematica și în liceu și în facultate. Uh, Și combinat și cu partea asta de vânzări, sunt o persoană extrovertă, îmi place să vorbesc cu oameni. Și acum pot să fac cold calling, adică am făcut cold calling și aici la startup-ul meu, am făcut și la firmele unde am lucrat și la firma pe care o am eu. Mhm. Și cum ai trecut, de exemplu, peste partea asta de refuzuri? Că aici refuzurile sunt mult mai mari decât dacă oamenii deja te știau. N-am avut
o problemă în viață cu partea de refuzuri și cred că asta a fost o chestie, nu mă deranjează, poate de asta, probabil asta a fost o chestie și în acel chestionar pe care l-am avut eu. N-au problemă cu refuzurile. Ok, sunt oameni care nu pot să treacă peste chestia asta, sunt oameni care nu pot să dea zeci sau sute de telefoane pe zi, sunt oameni care nu pot să treacă peste refuz, eu nu am o problemă, pe mine nu mă deranjează. Și de asta eu pot să sun, pot să... Mi-a fost tot timpul ușor să intru în vorbă cu necunoscuți. E vorba cumva de firea fiecăruia. Unii oameni pot, este mai ușor să facă și să intre în vorbă și să nu-i afecteze refuzurile, pe alții afectează, pe mine nu afectează ăștia aproape deloc. Ok, și crezi că asta e ceva ce ai dezvoltat în timp sau te-ai născut cu ea? Mm, Cred că, nu știu ce să zic, probabil de la o vârstă foarte mică, vorbind cu foarte mulți oameni, a fost tot timpul foarte ușor să intru în legătură cu oameni. Adică cum mi-a plăcut. Cred că se poate, habar n-am dacă se poate, cred că se și poate dezvolta. Eu sunt extrovert ca fire, mă uit la fratele meu, este un introvert și el a încercat, adică a lucrat la partea asta și acum e ușor și lui să intre în legătură cu oameni, dar îi consumă mult mai multă energie decât mie. Mhm. Probabil că se poate și dezvolta. Am lucrat la o firmă vreo 4 ani unde la fel patronul era un om tehnic, un om introvert și a trebuit să facă vânzări și și-a dezvoltat partea asta. Deci se poate și dezvolta. Multe lucruri se pot dezvolta, poți să ajungi și la performanțe ridicate, dar unor oameni le vine mai ușor, Mhm. fiindcă se molează pe firea mea, Clar asta. pe Și uite, firea lor. cum Te s-a rog. schimbat stilul tău de vânzare de-a lungul anilor? Păi stilul de vânzare cumva um, poate există mai multe stiluri de vânzare. În momentul de față, stilul de vânzare pe care l-am eu este cumva un stil de vânzare uh, consultativ, Mhm. adică încerc, nu prea pot să fiu vânzător într-o chestie pe care nu o înțeleg și o stăpânesc bine. Și atunci când o înțeleg și o stăpânesc bine, vânzarea este cumva consultativă. Adică omul ăla vede că ești un specialist în domeniul respectiv și orice vânzare de fapt este uh, un client face un leap of faith și spune nu înțeleg eu foarte multe despre ce se va livra, dar am încredere că uh, Ionuț și echipa lui îmi vor livra chestia asta. Mhm. Și de fapt se vinde încredere, adică trebuie să vinzi încredere, să pari, să fii și să pari uh, serios, cinstit și omul ăla să spună da. Vor fi probleme, de el le va rezolva. Deci, Ok. ideea ca și vânzări, eu nu am făcut vânzări mici, am făcut mereu vânzări cumva mari spre enterprise de chestii scumpe și complexe, unde cumpărătorul nu putea să evalueze tot produsul. Erau Mhm. soluții care trebuiau instalate, livrate de echipe medii sau mari de specialiști pe parcursul mai multor luni de zile. Atunci de asta era un leap of faith. Dar deci Ok. vânzarea a evoluat de la o vânzare, pur și simplu făceam cold calling, dar tot timpul și de la începutul care am vândut chestii complexe și vânzarea a fost de tip consultativ. Mhm. Deci, practic, un element foarte important e partea asta de încredere, adică să oferi încredere, omul să știe care. Încredere prin faptul că tu ești un specialist în domeniul respectiv. Mhm. Ok. Ai avut vreun mentor sau un model în vânzări?
Uh, da, pot să spun, al doilea job la care am lucrat era un, un om, tipul de care spuneam, la fel era un introvert și s-a modelat el singur și am învățat de la el destul de multe. Poți să-mi zici câteva lucruri pe care le-ai învățat concret de la persoana asta? Păi exact ce am spus mai devreme, că vânzarea este consultativă. Mhm. Deci trebuie să fii un specialist. Ești un specialist și tu vinzi încredere. Și Cam uite, cum atât e. cum oferi încredere? Asta e tot secretul. Pare foarte simplu, dar când... Da, este. Păi este simplu de spus, este complicat de făcut. Ce o Mhm. încredere care se câștigă pas cu pas. Trebuie să aduci acolo cărămidă, cărămidă de încredere până ajungi la un tipping point. Și când ai crescut de tipping point, trebuie să fii aproape de client. Deci trebuie pur și simplu să lucrezi la chestia la balanța de încredere, prin care ajungi prin faptul că ești răspuns foarte repede la întrebări, la mesaje, arăți că ai mai făcut chestii similare. Deci totul trebuie să urmărești acest barometru al încrederii. Și când ajungi la Mhm. un tipping point, în momentul ăla șansele tale sunt destul de mari ca să iei contractul. Ok, super. Dacă ar fi să te raportezi la un client, cum te pregătești înainte de întâlnirea cu el? Încerc să-mi iau un timp înainte de întâlnire ca să uh, anticipez care sunt așteptările lui, să mă gândesc care vor fi obiecțiile și care ar fi un rezultat, un outcome al acelei întâlniri. Adică um, să am un fel de plan cum ar trebui să se deruleze și cum să mut vânzarea mai departe, cum să o duc. Sunt niște întrebări pe care le are, niște nesiguranțe pe care le are, cum să fac să le rezolv și să le duc mai departe și să fie și o chestie benefică și reală, adică să fie uh, important e să-ți alegi clienți care să fie ok, adică să poți și livra, că altfel o dai în gard Mhm. și să fie și profitabil, să fie și serios și să nu te ducă cu... Nu pot să spun că am avut, ca să zic așa, țepe, că e România, dar față de ce am făcut, nu au fost sume mari. Cred că au fost în total, nu știu, 20 ceva de ani, câteva mii de euro. Mhm. Și pe cont propriu, așa, bani neplătiți, facturi emise și bani neplătiți, nu știu, 100%, deci la un contract am avut de la un turc care avea o tarabă în obor. Am instalat un sistem de supraveghere video de și acum îl țin, de 1000 de euro, 2016, ceva în genul ăsta. Dar în afară de asta m-au mai întârziat cu plăți, dar până la urmă au plătit. Dar deci Ok. trebuie să-i alegi și bine și ca să revin Mhm. la răspunsul cu întrebarea ta, în principiu încerc să văd unde sunt în procesul de vânzare și să-mi fac speech-ul în așa fel încât și cu ce discut ca să fie uh, ok pentru acel moment în procesul de vânzare. Ok. Și dacă ar fi să zici, cât timp îți ia să te pregătești de o întâlnire importantă? Depinde cât de importantă, depinde câți oameni, dar aș spune între jumătate de oră și poate și 2 ore. Dacă e o chestie, depinde ce încerc. Dacă încerc să... Depinde de cât de mult mă știu cu oamenii respectivi, dar se întâmplă, nu știu, de multe ori înainte de o întâlnire care e foarte importantă, nici nu trebuie poate câteodată stai doar, să zic așa, să-ți clear the mind. Mhm. Stai, stau, mă relaxez, poate mai ascult niște muzică, poate mă mai gândesc cum trebuie să fac.
mai citesc ceva așa light, dar în timpul ăsta, mintea lucrează. Și, Adevărat. da. Cum gestionezi un client dificil sau unul care inițial îți spune nu? Păi asta nu e un client dificil dacă spune nu. Încă nu e, da. Un client dificil e un client care a semnat contractul și e în lucru. Mhm. Da, dacă spune nu, sunt mulți, adică mi-au spus la experiență, adică mie mi s-a întâmplat, cred că așa se întâmplă tuturor, cam toate contractele mari am avut minim 2-3 momente în care totul părea pierdut, adică spusese nu, merg cu altă soluție. Și am reușit să întorc. Ok, cum ai reușit să întorci? Păi m-am gândit la asta și m-am gândit la chestia asta și la finanțare. Au spus oameni că nu i-am ridicat până acum 1.700.000. Am vorbit cu oameni care mi-au spus, bun, pun, nu știu, 50, 100, 200 de mii și după aia am spus, știi, m-au răzgândit. Na, și după aia am stat, m-am gândit, diverse, e de la caz la caz. Mi-a dat, de exemplu, nu știu, era un investitor, mi-a spus, vorbisem de o sumă de bani, a spus că dă suma de bani și după aceea așteptam să îi trimisesem toate actele, era ok. După mi-a dat un SMS, seara înainte de culcare, l-am văzut, pe la, nu știu, era pe alt fus orar. Eu, la 10 noapte l-am primit, că nu merge mai departe, că el mai pusese niște bani, dar nu, mă rog, pusese 15.000 și vorbise de o altă sumă mai mare. Și după aia am stat și am dormit mai prost noaptea aia, am multe nopți în care am dormit prost. Și dimineața am dat alt mesaj, am dat un mesaj, i-am răspuns, l-am sunat și l-am convins. De la caz la caz. Faci un reframing la chestia, la ce a spus el, îi oferă alternative, Mhm. îi arăți că uite, e o decizie mai bună. E important să insiști, să fii acolo cu el, să fii... Cumva e o chestie și la investitori, dar și la clienți, că dacă insiști, că dacă ești aproape, cred, nu știu, că așa vei fi și pe parcursul contractului. Adică vei insista ca să rezolvi. Cred că așa se gândește și dacă a insistat la mine ca să semnez aici, a insistat și în continuare să rezolve. Dar Ok, bine să nu fii cu aberații, să spui, hai domnule, să pui. Eu am mai da. avut vânzători care am lucrat și follow-up-ul lor era când semnezi. Nu prea e ok. Mhm. Trebuie să vii cu o perspectivă nouă. De asta, la asta te gândești. Adică cu o perspectivă să-i pui lucrurile în... Cumva trebuie să justifice și el intern de ce trebuie să facă această schimbare. A zis da, după aia s-a schimbat, a zis nu. Cumva are și niște regrete că ți-a zis și atunci mergi și îi oferi o justificare de ce să se întoarcă și să zică. Deci e important cumva să-l înțelegi de ce a zis acel nu, ca după aia să îl abordezi poate cu alte perspective sau să că... Foarte important, păi, da, da. El Mhm. are dreptate, îți dai seama că nu zicea nu, adică sunt oameni rezonabili, sunt oameni care au și mulți bani, dar strânși ok, nu panglicar sau din ăștia, sunt oameni puși în poziție în care, uh, să zic așa, jobul lor depinde de alegerea asta, le e frică să meargă mai departe din diverse motive și Ok. nu. Ce greșeli vezi cel mai des la oamenii de vânzări începători? Păi cumva nu se înțelege acest lucru, adică probabil e repetată chestia asta, că e o chestie de tras, e o chestie, dar sunt niște vorbe goale până nu le practici. Adică ce le văd eu sunt că treaba asta cu vânzarea e o chestie care e făcută de foarte mulți
oameni care, să spunem, nu sunt buni la nimic altceva. Mhm. Meseria de vânzător e o meserie teoretic și practic în care merg mulți oameni leneși și mulți oameni care nu sunt profesioniști în altceva. Și atunci multă lume o vede ca sun, dau o ofertă și după aia sun, cumperi, când cumperi. Uh, Trebuie să înveți ceea ce vinzi și după aceea trebuie să înțelegi de ce cumpără, psihologia, că zice de psihologie, psihologia celui care cumpără, de ce nu cumpără, ce temeri are. Un om care cumpără chestii de sute de mii sau milioane de euro își asumă niște lucruri, adică da, semnează acolo și în afară de, nu știu, 2 ani sau 3 ani de zile în care am lucrat la Siemens și spui, da, domnule, am cumpărat Siemens, eu am lucrat la underdog, ca să spun așa, adică am fost la ori firma mea, ori eu, cum suntem acum un startup, ori am fost la firme care nu erau, nu știu, Siemens sau General Electric sau altceva. Și atunci ei cumva cumpără ca o încredere în tine, că poți să livrezi. Ok. Asta înseamnă că tu trebuie să fii un profesionist. Și Mhm. este multă mm, superficialitate și nu se... uh, De asta cred că e o chestie de uh, o separare foarte mare în meseria de vânzător între oameni care fac bani, oameni care vând și oameni care nu vând. În afară de joburile în care, nu știu, care nu sunt vânzători, sunt account manager, sună, da, bună ziua, uite, suntem interesați de, nu știu ce să zic, de calculatorul X sau de imprimante sau de... Dar ce fac eu sun, faci cold calling, mergi în piața activ, asta e un alt job și nu sunt mulți care vor să meargă să facă de extra efort. Și Mhm. ți-am spus, mie mi se pare, adică și asta spuneam, e un job în care dacă vrei să, depinde și ce fel de vânzător ești, dacă ai nevoie de ceva, un hunter care să meargă în piață activ, să aducă, să facă call calling, să facă lead-uri, după aia să facă oferte, să fie și pre-sale, să fie, cam, eu asta am fost, am făcut tot end-to-end, am făcut la un Mhm. moment dat și instalări și vrei să facă totul end-to-end, e greu de găsit așa ceva, e un vânzător mai greu de găsit și spre deosebire de tehnic, unde să spunem mai un tehnic care este mediu și el poate să livreze, că livrează o chestie medie, sau un electrician. Un electrician care e mediu e ok, poate să-ți facă treaba, mai bine sau mai prost. Poate că se duc legăturile alea în ce a făcut el în un an de zile, 2 ani de zile, sau apa îți mai curge pe la robinet, dar tot îți curge apa. La vânzări e destul de binară treaba, adică ai vândut sau n-ai vândut. Mhm. Și dacă vine un vânzător mai bun sau cu un brand mai mare, tu ca vânzător care doar dai oferta și suni, vei pierde tot timpul aproape. Deci nu prea există o gamă medie. Deci sunt vânzătorii de top care fac treabă foarte bună și câștigă foarte mult și după aceea ai cumva o pătură medie mică, să zicem mai 5%, 10% top, ai un 10-15% care sunt în medie și restul 80%, 70-80% care se plimbă dintr-o firmă în alta, nu fac bani și după ajung la niște firme unde doar primesc lead-uri și ei completează formulare, dau... Deci e o meserie destul de polarizată, meseria de vânzător. Dar, cum Ok. spun eu acum, de sales, cum spuneai tu de doamna de la firma respectivă, e o meserie grea. Da, chiar e. Și uite, cum îți menții motivația și disciplina în vânzări? E foarte greu. Uh,
Păi la mine e simplu, eu mă uit în cont, văd că scad banii și trebuie să vând, că altfel rămânem fără bani. E, deci odată e stick and carrot, te uiți și vezi că nu ai, că rămâi fără bani, că mm, trebuie să vinzi, dar e și o chestie care trebuie să te atragă, adică trebuie să-ți placă Mhm. să vinzi. Și e, e greu, e o chestie fluctuantă, trebuie să intri într-un mood, într-o stare, să-ți placă chestia respectivă și să vei avea și chestii care nu-ți plac. Că aici fiind co-founder, nu fac doar chestii care îmi plac, trebuie să merg în deplasări, stau după aia, nu știu, o zi sau două să fac de conturi, nu știu, e o pasiune să fac de conturi sau să fac tot felul de chestii administrative cu hârtii și trebuie să alternezi momentele plăcute cu cele neplăcute. Sunt o parte importantă vânzările din ce fac, dar ca să revin la întrebare, cum îți menții motivația, trebuie să te întorci la ceva care să-ți placă până la urmă, că altfel doar pe motivație nu vei rămâne. Mhm. Clar. Și este stick and carrot. Te uiți, vezi că nu este, simți că e o meserie de oameni leneși, cumva, de oameni comozi. Nu te gândi că sunt foarte, că și eu am o chestie de leneș, de asta am mers cumva și pe vânzări. Eu, mai ales la vânzările enterprise. E o chestie așa de pic, în care te concentrezi, focus și după aceea stai, îți mai revii, ca leii din savană, știi, care vânează 2 ore și restul dorm. Da. Important să vâneze, să aibă rezultate. Important e în alea 2 ore să fie top. Exact, exact. Da. Cât de importantă este empatia în vânzări? E foarte importantă. Trebuie să-l simți, simți că am tot vorbit de leu respectiv, e să ai nasul foarte fin, așa, să vezi mood swings, să vezi cum se duce tonul și astea online e foarte greu să le prinzi, foarte greu. Și am avut o întâlnire online cu un potențial partener și investitor. Am crezut că a ieșit bine. Am fost și cu Cristi, la fel și Cristi a crezut că a ieșit bine. Și după aceea e chestia care se întâmplă, e cea mai dubioasă în vânzări, ghosting-ul, care se întâmplă și în viața reală. Nu prea îți mai dă răspuns, adică îți dă răspuns, dar îl vezi că nu este engaged. Mhm. Și după aceea, da, ce s-a întâmplat? Că chiar feedback-ul, adică din exterior, feedback-ul fusese și Cristi în întâlnire, chiar m-am felicitat, super întâlnire, foarte bine pregătit, excelent, totul bine. Extraordinar, a fost totul bine. Și uite, și cu feedback din exterior și cu toate astea și întâlnirea, de fapt, nu a fost bună. Și uh, trebuie să inventezi, să fii foarte inventiv în vânzări, creativ. M-am întâlnit la un eveniment fizic cu, cu domnul respectiv și după ce am discutat cu el vreo jumătate de oră, mi-am dat seama că din punctul lui de vedere, mesajele pe care le trimisesem eu, ceea ce pentru mine erau foarte bune, pentru el au fost niște red flags, adică nu erau ceea ce am crezut eu. Și lucrurile astea nu, cumva în întâlnirile online nu îți dai seama de ele. E mult mai greu. Eu sunt super fan întâlnirile fizice, in person. Oamenii nu sunt wired, concepuți ca să se vadă cum ne vedem noi acum online. E alt body language, oamenii mai ales dacă ascultă și dacă tu le transmiți, ei recepționează, nu știi ce au înțeles. Dacă te întâlnești fizic, vei vedea, tu îi spui ceva și vezi că el tace, că stă așa. Și atunci poți să-l întrebi când e fizic. Păi spune, nu s-a întâmplat. Online e greu. Omul e făcut, uite, tu acum asculti. Bine, eu nu încerc să-ți vând nimic, dar
Dacă era aici, stai, e o problemă, trebuie să întreb mult, știi, să... Da, da, da. Și fizic îți dai seama mult mai rapid de asta decât la întâlnirile fizice. Da, și e foarte important să ai empatie și să fii, țin ca un savană, să prinzi orice semn de, de oamenii se retrag, știi, în momentul ăla, sunt chestii care nu le, dacă sunt de red flags și nu le convine, Mhm. și au dreptate și după aceea, adică nu e, el avea dreptate și mi-am dat seama după aceea, a fost foarte bun, foarte bine cum am întâlnit cu el, că mi-am dat seama că speech-ul meu, și cum puneam, acum e vorba și de extinderea noastră în US și de parteneriate și de cum puneam problema, adică a fost o lecție foarte bună, feedback-ul lui cumva involuntar, cum am văzut cu el fizic, am gândit și l-am analizat ulterior. Mm, A fost foarte bun și da, trebuie să ai și trebuie să pui multe întrebări, să vezi, să arăți că ești profesionist, e vorba, tu spui ceva, dar ce primește omul respectiv? Ce înțelege din ce spui? Și fiecare înțelege altceva. Dar Mhm. întrebi și atunci asta e o buclă, îți rafinezi speech-ul și e prin trial and error. Și asta e o chestie grea la vânzări. Trebuie Mhm. să mergi mult pe trial and error și trebuie să mergi pe aceeași chestie. Dacă faci aceeași chestie de multe ori, după aia vei deveni foarte bun. Super. Cum îți adaptezi discursul în funcție de tipologia clientului? Că ai zis că contează mult cum pui întrebările, cum vorbești, cum prezinți. Păi prin experiență, cu cât faci mai mult pe o tipologie de client, din păcate noi aici în România vindem pe multe verticale și trebuie să-mi adaptez speech-ul pe fiecare verticală. Fiecare verticală, noi vindem firme de service, universități, lanțuri de retail. Fiecare verticală are agenda ei, cei de acolo vor să rezolve alte lucruri, au alte label-uri, au alte naming convention și trebuie să le vorbești în limbajul lor. Trebuie să le vorbești în limbajul lor și să știi să mai făcut chestii, să mai fi făcut implementări în domeniul ăsta. Prima întrebare pe care ți-o pune un client este: cu cine ai mai lucrat similar cu mine? Similar cu mine înseamnă că s-ar putea identic, ca mărime, ca probleme, ca țară, ca ce vrei tu. Că se schimbă o firmă de service, cum vindem noi, nu știu, de 20 de oameni, 20 de oameni la service, va avea Mhm. alte priorități, alte lucruri decât o firmă cu 60. O firmă cu 60 își dorește integrări cu ERP-ul, are un dispecerat 24 din 7, are, pe când o firmă de 20 nu are, o firmă de 10 la fel nu are. O firmă de 10 își dorește integrare cu sistemul de billing, cu sistemul de facturare. În România e Smart Bill, în US este QuickBooks, în altă țară e alt sistem. O firmă de 20 de oameni are un ERP custom, poate. O firmă de 60 sau de 100 are SAP sau Carisma. Și Ok, trebuie și... să adaptezi speech-ul, tu să vorbești în limbajul lui. Dacă vei Mhm. vorbi în limbajul lui, e super. Ok. Dar Da. asta este, trebuie să ai limbajul, trebuie să ai limbaj pentru clientul ăsta, pentru clientul ăsta, pentru clientul ăsta. Și dacă tu vorbești în limbajul lui, omul e relaxat. Înseamnă Mhm. că uh, el, uh, el știe că tu știi ce vorbești. Dacă tu îi vorbești în limbaj de... Îți va spune peste că eu nu sunt tipul ăsta de client. Ok, înțeleg. Și uite, el prin întrebarea asta de cu cine ai mai lucrat, dacă ai mai lucrat cu cineva asemănător cu noi, el de fapt caută partea asta de a să știe că îl înțelegi de fapt. Să știe că poți să aibă încredere în tine. Odată că îl înțelegi, de altă dată este ca să știi că tu ai dus la sfârșit un proiect similar cu el. Adică nu stai acolo, softul tău sau produsul tău poate să fie cel mai bun, dar tu ai reușit să gestionezi implementare cap-coadă la un Mhm. client similar cu el. Și dacă nu ai mai avut clienți asemănători cu el, cum abordezi situația cu el? Păi atunci tu trebuie să-i arăți că un client pe care îl ai tu
este foarte, foarte apropiat de cum este el. Adică să vorbești prin paralel, să-i spui, nu știu, dacă acum implementăm la o firmă de 60 de oameni și am implementat la o firmă de 20, și spui, păi, uite că nu sunt diferențe atât de mari. Ce ai tu aici? Păi, uite aici, uite fac așa, uite am făcut așa. Și am rezolvat problemele tale aici așa, de la nivelul ăsta până la nivelul ăsta le rezolv așa, iar alte probleme pe care tu le ai, le-am rezolvat la alt client din altă verticală așa și celelalte se pot rezolva în felul următor. Îi arăți că este customizabil și arăți că tu ești dispus ca să mergi de extra mile ca să ajungi unde este el. Și atunci el are alternative, el se uită, vede ce este în piață, vede dacă mai are pe cineva care poate să livreze ceva asemănător. Oamenii nu vor să fie 100%, vor să fie în range-ul ăla de încredere. Îmi duce proiectul la capăt, am încredere că poate să, chiar dacă n-a livrat, să meargă de extra mile. Și trebuie să vezi și dacă e rentabil pentru tine să mergi de extra mile. Adică să explici. Uite, merg de extra mile fiindcă, nu știu, X. Că doresc să dezvolt produsul în direcția aia. Că ăsta este roadmap-ul meu. În direcția asta mă îndrept eu ca firmă. Merge, ok, e ok. Are sens. Și merge cu tine. Ok, deci e important să fii transparent cu clientul. Important e să fii transparent, dar important e să fii transparent cu chestii rezonabile, ca să zic așa. Adică omul să zică, are sens, e logic. Ok. Cum vezi impactul AI și al automatizării în procesul de vânzări? AI și AI-ul va ajuta foarte mult adică ajută foarte mult dacă are un om care să stea lângă el să-l ajute. Deci până nu ai niște procese manuale foarte clare pe care să le faci, AI-ul nu te ajută, o să te încurce, că tu nu ai ce să-i spui. AI-ul e tot un prompt. Trebuie să-i zici, fă aia, fă aia, fă aia. Ca tu să configurezi un AI, tu trebuie să știi manual foarte bine ce trebuie făcut. Deci eu văd că și în vânzări e același lucru ca și cum, deci eu toată munca mea, tot ce fac eu pot să zic, uite, angajez mâine pe cineva care să facă cold calling sau angajez mâine pe cineva care să facă prospectare, să-mi caute contact sau pe cineva care să trimită mail-uri sau pe cineva. Toate tool-urile astea pot să le fac eu, poate să le facă un om, o persoană care să lucreze la noi sau le face AI-ul. Eu fac chestia asta, dacă eu am făcut chestia asta de multe ori, am făcut-o repetitiv, structurat și o fac in and out, atunci pot să învăț fie un om, fie un AI să facă. Dar dacă eu nu o știu eu și acum o explorez, AI-ul nu te ajută. Și niciun om nu te poate ajuta. Deci AI-ul poți să zici că te poate ajuta în momentul în care tu angajezi un om. E ca un om. Poți să angajezi un om să facă treaba aia și să-l trăinuiești ca să facă? Dacă răspunsul e da, atunci poți să trăinuiești și un AI. Teoretic. Un AI probabil vei sta mai mult ca să-l înveți. Avantajul este că va lucra, nu obosește, nu pleacă, etc. Pe când un om poate mai vine și el cu feedback, mai vine cu niște chestii pe unde sunt chestii, să zicem, mai nestructurate. Dar la fel trebuie să știi procesul, a zice, in and out. Deci să-l fi făcut manual tu de foarte multe ori. Și în momentul ăla, dacă e structurat, dacă e simplu. Ce tool-uri folosești pentru a-ți eficientiza activitatea? În momentul de față, din păcate, nu suntem în faza în care să am multe lucruri pe care să le fac manual. Că am făcut în România,
Uh, Am descoperit că nu e o piață mare și acum mergem în state. Noi suntem încă în faza de discovery, pe care trebuie să o fac eu și cu co-founderul meu cu Cristi. Mhm. Folosim chestii de AI să generăm mici filmulețe, să facem prezentări, chestii cumva de uh, pre-sales, documentația, dar chestii efectiv de AI, să trimitem mail-uri, să găsim, încă nu mergem acolo, fiindcă suntem încă în faza asta de discovery și de mesaje și de cum se implementă, deci suntem încă în faza de lucruri manuale. Le faci manual și după ce descoperi rețeta, abia atunci poți să pui AI-ul. Altfel AI-ul va face nimic. Nu, adică o să trimiți mail-uri aiurea, nu răspunde nimeni. Adevărat. Acum, revenind din nou la tine, dacă poți să-mi zici care a fost cea mai mare vânzare pe care ai făcut-o și ce a făcut diferența? Mm. Cea mai mare vânzare pe care am făcut-o pe cont propriu sau când eram angajat? Hai să o luăm așa, sunt mai câteva perioade. Cea mai mare vânzare aici, cu startup-ul, a fost vânzarea unui proiect către un lanț de retail și a fost o vânzare care a durat ceva timp, a durat câteva luni. Proiectul s-a și finalizat cu succes și au fost vizite la clienți existenți, a fost câștigare de trust. E același proces, adică e o chestie repetitivă. Trebuie să câștigi trust. Am mers cu un partener care deja lucra, cu un reseller care deja lucra cu clientul respectiv. Rețeta este aceeași. Trebuie Mhm. să câștigi trust și să evaluezi cum ești față de ceilalți. Să arăți că de fapt tu ești firma care va livra acel produs final. Și clientul se uită și analizează care sunt opțiunile lui, Mhm. financiar și din punct de vedere al livrării efective. Banii contează, dar contează până la un punct. Mhm. Și uite, care a fost cea mai grea lecție pe care ai învățat-o în vânzări? Mm, mm, Cea mai grea, neapărat în vânzări, dar în general, este, nu știu cum să zic în română, cum spuneau, la fel spun diversi, ego is the enemy. Uh, Cumva tot timpul trebuie, cred că am mai spus pe românește, ca să spun așa, cred că devii deștept în momentul în care îți dai seama cât de prost ești. Adică trebuie să fii, dacă ești humble și zici, băi, ca Socrate, știu că nu știu nimic, în momentul ăla ești foarte deschis ca să accepti feedback-ul, să accepti toate lucrurile și în momentul ăsta ești open. Trebuie Mhm. să fii deschis și să nu te crezi. Era replica din Avocatul Diavolului cu Al Pacino și Keanu Reeves și la sfârșitul filmului, înainte să dea cortina să înceapă Rolling Stones cu Painted Black, Al Pacino spune o replică foarte tare: Vanity, my favorite sin. Și uh, e foarte important ca să dai seama că de fapt nu știi foarte multe lucruri și în momentul în care așa o crezi în interiorul tău, că nu știi foarte multe lucruri, e super, că ești deschis, poți să înveți, uh, ești atent, ești humble, cum zicea Dinesh, sau Dines, Dines, cred că îl cheamă, de la UiPath. Important este să fii humble, să nu știi prea multe, n-ai cum să știi prea multe și ești open atunci. Ești open să accepti greșelile,
să-ți dai seama, am greșit, am făcut o prostie. În momentul în care, și dacă ai avut înainte, nu știu, 30 de vânzări, în momentul în care ajungi să te crezi foarte bun sau uite, am făcut nu știu ce, am luat bani, am vândut, am livrat, am făcut, în momentul ăla nu mai ești deschis, nu mai ești atent la... și poți pierde, poți semna contracte aiurea, poți să nu livrezi, poți să nu accepti că ai greșit, trebuie să accepti că ai greșit, foarte, e foarte greu, dar e refreshing. Da, aoleu ce proști am fost, aoleu ce chestie, și atunci e super. Ești sincer și în momentul în care ești sincer și accepti, e așa cumva o chestie magică că oamenii, da, Doamne, și noi greșim, toată lumea greșește și în momentul ăla tu poți să progresezi. Și tu ca om și în relația cu clientul și cu colegii și cu toată lumea. Mhm, clar. Super. Acum te duc puțin în viitor. Ce tendințe vezi în viitorul vânzărilor? Păi, și nu, lucrurile se vor întâmpla, nu sunt mare vizionar, nu știu dacă ți-ai ales bine persoana. Eu văd cumva că tot oamenii care vor fi deschiși spre învățare, care vor să fie profesioniști, care vor să înțeleagă Mhm, și care nu se bazează neapărat pe, nu știu, poate în 15 ani vine uh, General Artificial Intelligence și îți rezolvă toate lucrurile, dar nu o să vină nimeni. Și noi am încercat să angajăm oameni de vânzări din exterior, strategie, etc. Nu o să vină nimeni să rezolve lucrurile, trebuie tu să le rezolvi. Trebuie mhm, tu să-ți asumi. Sunt niște chestii, ți-am spus, nu știu, poate în 15 ani se va schimba toată paradigma sau în 10, dar în momentul de față, dacă e serios, dacă îți faci treaba, dacă înțelegi ce faci, niște chestii cumva de bun simț, general umane, dacă îți place, dacă ești pasionat de ceea ce faci, vei da, dacă ești open, dacă accepti că ai făcut greșeli, pur și simplu să fii open, dar e greu de spus treaba asta, adică e ușor de spus, e greu de făcut. Dar ce se va mhm, întâmpla peste 15 ani, nu știu. Până atunci, playbook-ul e același, adică trebuie să nu automatizezi până nu ai făcut manual tu, până nu le-ai înțeles tu, să fii serios, să încerci să înțelegi în profunzime. mhm. Peste 15 ani, nu știu, vine General Intelligence-ul ăsta, AGI, cred că se numește, Artificial General Intelligence, și rezolvă tot. Dar mai devreme de 10 ani, 15 ani, în afară de anumite lucruri, Da. Și acum sunt cele două întrebări de final. Ce sfat îi da cuiva care vrea să înceapă o carieră în vânzări? um, să stea lângă cineva care face vânzări, să aibă un mentor și uh, să descopere repede dacă îi place. Dacă îi place, va fi foarte greu, e o perioadă ca la orice apprenticeship. De asta ăștia în Evul Mediu aveau ucenici și maestri, meșteri. E important să ai pe cineva de la care să înveți. Dacă nu găsești pe cineva, să încerci să înveți de la mai mulți, de la oameni care au făcut. Deci important e să fii lângă oameni de valoare, oameni care au făcut lucruri. Și atunci o să înveți de la ei, prin imitație. Atât. Să fii în chestii în firme bune, cu oameni buni. Și după aia celelalte vor veni. Super tare. Și dacă ar fi să recomanzi o carte, un curs sau un mentor, care ar fi? Carte de vânzări. Nu știu, am citit mai multe cărți de vânzări. Uh, Cred că tot
oricâte cărți ai citi, până la urmă nu, tot practica te omoară. Și de asta spun, te ajută și nu te ajută cărțile. Te ajută până la un punct. Cel mai important e mediul în care stai. Deci cel mai important, cărțile sunt un supliment foarte bun în momentul în care tu ești într-un mediu care e ok, de la care poți să înveți. Deci primii 3 ani sau 5 ani aproape că nu are importanță cât câștigi. Cel mai important este să stai într-un loc unde să înveți. Fiindcă în vânzări, ți-am spus, e o curbă foarte interesantă, tehnic crești cumva liniar, în vânzări crești exponențial. Deci ai la început o chestie în care înveți și după aceea, odată ce ai învățat, poți să bubui. E o meserie destul de grea. În principiu, eu nu prea recomand meseria de vânzător, după cum nu recomand nici să fii antreprenor. Deci, depinde cât de mult reziliență ai. Dacă nu ai reziliență, dacă nu ești rezistent la multe refuzuri, fiindcă e o meserie foarte grea, aș zice să nu intri în meseria asta, sunt alte meserii mai ușoare. La fel ca și antreprenoriatul, eu nu recomand nici să fii antreprenor. Da, serios vorbesc. Mai simplu să fii angajat și doar dacă ai un drive, la fel ca și chestia cu să ai copii. E greu să ai copii. Eu nu recomand să faci copii, decât dacă îți dorești foarte tare. Adică cine își dorește foarte tare, eu am un băiat. Și e greu, știi? E super, eu sunt super happy că l-am. Mă mai gândesc chiar vorbeam cu soția să mai avem unul. Și decât dacă ai în tine chestia asta, că să vrei să ai copii, să fii părinte, atunci nu ai nevoie de recomandare. Dacă ai nevoie de recomandare, dacă ai nevoie de încurajări, nu știu, nu cred că e bine. Dacă ai nevoie de recomandări ca să te duci spre vânzări, te duci, încerci, vezi, îți place, nu-ți place, dacă e de tine, stai, dacă nu, sunt, nu știu, alte joburi care sunt mai ok, nu sunt așa de, nu știu, ca cea de artist sau ca cea de, la fel sunt niște foarte binare, foarte high performerii fac bani și restul struggle. O meserie ciudată. Deci nu o recomand, decât dacă o vrei foarte mult. Foarte interesant și realist sfatul tău. Da, poate. Ok, super. Mulțumesc, Ion, că ai fost astăzi cu noi. Mulțumesc și celor care ne-au urmărit și vă invit să vă abonați. O să urmeze și alte episoade foarte faine. Mersi, pa, pa. Pa, pa!